Dumnezeul nostru, nădejdea tuturor marginilor pământului și a celor ce sunt pe mare departe, cel ce mai înainte ai tocmit, prin legea ta, cea veche și cea nouă, aceste zile de post, la care ne-ai învrednicit să ajungem acum, pe tine te lăudăm și ție ne rugăm, întărește-ne cu puterea ta, ca să ne nevoim întru ele cu sârguință, spre mărirea numelui tău, celui sfânt, și spre iertarea păcatelor noastre, spre omorârea patimilor și biruință asupra păcatului, că ție ți se cuvine a ne milui și a ne mântui pe noi, Hristoase Dumnezeule, și ție slavă înălțăm împreună și celui fără de început, al tău Părinte și preasfântului și bunului și de viață făcătorului tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.